În acest moment, te rog să-mi permiți să mă rog pentru tine. Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru mila și harul tău minunat, prin care ea a primit încă o zi binecuvântată. Îți mulțumesc că i-ai dăruit cuvântul sfânt pe care îl așteaptă să-l citească în fiecare dimineață. Te rog să-i deschizi ochii prin adevărul tău, pentru ca ea să fie înnoită prin el. Doamne, mă rog ca astăzi să audă și mai mult glasul tău, ca tu să o călăuzești prin cuvântul tău, astfel încât fiecare alegere și decizie a ei să fie după voia ta și să primească binecuvântarea ta. Mă rog ca tu să continui să-i ocrotești familia și pe cei dragi în această săptămână, să le păstrezi sănătatea, să le vindeci inimile rănite și să reverși dragostea ta asupra lor. Dacă crezi în puterea rugăciunii, scrie amin și împărtășește acest mesaj cu cei pe care vrei să-i binecuvântezi.